Neața. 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 În primul rând, nu s-a luat plasa de la Kaufland. Ce? E. Ok. De ce eu? Dacă eu nu pe fără plasă. Ne prinde un buton de la acolo. Tot ce ne trebuie. Pornim spre Sofia și Bulgaria, Sofia și Plovdiv. Hakuna Matata, Timon și... Jumbo. Jumbo. Da, e tot în africană. Din Tanzania. O formă de salut. Hakuna Matata. Vedem Dunărea de pe partea cealaltă A globului. a globului. Și pe partea cealaltă a malului, adică în Bulgaria. Am schimbat banii. Acum mergem să vizităm Și o acum peșteră. mergem să vizităm o peșteră. Peștera Deve și ceva. Deve și ceva. Vremea se anunță a fi una mohorâtă Incendiară. cu norat. Nu știu și acolo. Da. Cam, n-am stat deloc la vamă, e ca și cum... Am intrat, aici Bulgaria a intrat în Schengen. Cred că Bulgaria e deja intrat în Schengen și nu s-a spus pe la TV. Nu vrem să spunem la ăștia, la E toți de secret. la Uniunea Europeană. Da. Eu sunt. Am ajuns într-un oraș sau sat sau ce e ăsta, efectiv parcă e părăsit de lume. Drumul e mai bun ca în Ucraina. Un pic mai bun ca în Ucraina. Da. În rest e așa, pare fi o părăsit așa, nu? E un pic. Da. Niște ruine. Da. Da. O adevărată aventură. Da, ne-am băgat prin În toate satele. cimitiri de mașini. Am ajuns la o peșteră, stai să vedem cum se numește, că nu mai știu. Hai că scrie aici, information board. Se numește Devetaki Plateau Associated. Da, zi tu în engleză că... Așa. Da. Da, arată foarte spectaculos aici. Nu e nimeni. Noi, intrarea a costat 3 lei, în jur de 8 lei, ceva de genul. Noi am intrat pe poarta din spate. Să descurcă româneașă. Oriunde. Și ăla, dar și în ultimul stat, din zi o țară, din Filipine, să descurcă. Lidieci. Da, mamă. Dar e foarte mare asta, tu vezi? Acolo e bine lumină de sus, înseamnă. Da. Dacă e doar asta, adică nu știu. Nu merita? Cum să nu merite? Merită și 30 de lei. Și 1,5 milion dau aici, asta să intru. Cum să nu? Nu, e super. Uite, mai sunt doi bezmetici pe acolo. Care nu au ce fac acasă. Sunt românași cu mașina scrisă pe Bulgaria. Cu ăla pe dreapta. Arată foarte tare pe aici. Ce mai înghețat de frig? Câte? 3 grade. Dar nu, și mie nu mi-e frig. Hai să intrăm pe aici, mă.
ce culori frumoase aici. Dar ce verde așa deschis, adică... E o stâncă, de fapt. Hă? E o stâncă asta. Da, e un fel de stâncă, așa. Are clăpături. Hai Da. să te mișcă cu primăvară. Mhm. Uitați cum să văd picuri. Nu știu dacă să văd pe filmare, dar în realitate este să văd super, super fain. În această peșteră sunt în jur de 15 specii de lilieci și în total sunt aproximativ 35.000 de lilieci. Da, s-a dus Adelina acum să ia lanterne de la mașină să vedem dacă reușim să vedem și noi ceva. Uitați acolo câți lilieci! Nu știu cum nu focalizează pentru că e foarte întuneric aici. Dar sunt foarte, foarte mulți. Mama mia! Dacă am micuți așa. Micuți, dar o grămadă. Uite, arată și pe aici. Wow. O grămadă. Dacă ne atacă e acum, rămâne în chei. Să vedeți la când să ieșim din peșteră. Bine, noi am intrat fără, că nu era nimeni la ghișeu acolo să ne ia bani. Am intrat, am vizitat, când ieșim, găsim pe domnul de la bilete, cu un grup de vreo 15 persoane ne tăia bilete. Noi am trecut așa, lejer pe lângă ei, mie mi-am băgat în seamă. Deci, practic, încă românească, fără bilete. Da. Bravo. Am Bravo. scutit și ceaiul. Mergem la peștera... Oh my god. Mergem la peștera Saieduca. Saeva, Duca. Saeva. Încercăm. În ce ne-a băgat GPS-ul ăsta, Waze-ul? În curtea oamenilor. Bune, mă. Ce străduțe mici, mamă, ce mizerie. Bine. Am un creepy, băi. Asta e un obiectiv foarte vizitat. Da. Vedeți Bine măcar că avem șosea, Da. totuși. Aici intri cu tir. Și sunt case foarte, foarte, foarte vechi. Adică foarte vechi. Sunt de vechi. Ia uite ce drum frumos aici. Spre peșteră. A început să ningă. Ceață. Film de groază. Am ajuns aici la peșteră. Un tichet de 10 lei, echivalent la 25-26 de lei. Așteptăm să vină domnul care nu știe engleză, nu știe nimic, care ne înțelegem acum ca turci. Cred că ne arată pe semne, ne desenează. Suntem aici cu ghidul nostru. Ne vorbească în toate limbile. Ne vorbește în limba. Nu e nimic. Nu se mai vede nimic aici. Uite că are de asta pe senzor. No English, no Romania. No English, no Romania. Arată mișto pe aici. Arată mișto pe aici. Nu cum că filmează pe aici. Nu are și om. Da.
Stalactit. Yeah. Stalagmit, stalacton. Uite, intră acolo. Ai văzut că bate mai bine asta? Da. Bă, dar nu e frig aici. E mult mai frig afară. Mamă, cum s-a format asta aici, uite ce mare e. Îți dau luminează, vezi? Da, ia uite. Uite și fără pe acolo. Da. Aha. E destul de mare peștera asta, nu credeam că e așa mare. Dar chiar e mare. Uite cum cântă domnul la draperie aici, sau cum se cheamă asta. Organ. La orgă, cântă la orgă. Mamă, dar urci o grămadă pe aici. Hai, Adeline, hai. Și eu asta sunt un pic. Ce? Dacă un pic un fluture de năsă. Ăla ești. Îți cântăm veșnic apomenirii. Măcar te-am pe filmare, da? Fac vizualizări cu tine. Nu mai vine el până aici, putem face ce vrem. E distrug peștera acum. Acum suntem spre ieșire din peștera Saeva Dubca. Dacă sunteți în Bulgaria, e aproape de Sofia, nu știu, cred că mai avem o oră până în Sofia, sau poate mai puțin, nu știu. Merită. Da, merită, chiar e foarte frumos. O să veniți până în ora 5, la 4:30 intră ghidul ultima oară cu voi și nu vorbește nici engleză, nici română, nici nimic. Doar bulgară, dacă știți, dacă nu știți, învățați până veniți. Am intrat în orașul Sofia. It's wonderful. Ce să mai... Nu s-a mai văzut așa ceva. O mașină minunat. Au și ăștia mașini. Au și aici, da. Au și semafor. Au și metrou, dar mergi. Au și metro, dar... Mergi pe jos, pe subteran. Da. Au și aeroport. Da, am trecut. De tramvai. Ceva asemănător de la Baniului, un pic mai... Numai care e aeroport. Care 3 potenți. Hai.
Da, E un daraban puțin mai mic ăsta. Da. Da? Dar ce să comparăm cu Darabani? Hai să comparăm cu Târgoviștea. Văd și un pic mai mare. Da. N-am mall nou. Aici. Stadion. Avem stadion. Avem și capul. Ce mai avem? Mai lăudați mult? Hai că mâine e 1 decembrie. Ceva. Mulțumesc, Sofia. Merry Christmas. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Aceasta este, cred că, Biserica Sfânta Parascheva. Așa mi arată pe Google. E chiar în stația de metrou. Acum mergem să vizităm Amfiteatru Serdica. Amfiteatru Serdica se numea? Amfiteatru Serdica? Da, la ăla mergem acum. Și asta era Sfânta Parascheva. Da. Nu mai scris. Zi, ai ce sunt astea? Astea? Pentru femei cu schiurde. Unde mergem? Unde? Frumos cântă domnul. Da, am ajuns aici la... Citiți voi, că nu înțeleg. Ce e nouă foto? Asta, păi ce intră, Arată foarte bine aici în centrul Sofiei. Niște clădiri așa istorice. Da, niște geamuri de... Câți metri au geamurile astea? Au 5 metri? Cred că 5 metri. Nu au 5 metri? Dar cât? 4 metri? 4 metri. Aici, în interior, era Amfiteatru Serdica, dar, din păcate, astăzi este închis. Asta este. Acum încercăm să mergem spre munte, într-o localitate care se cheamă Boroveț, cred. Vrem să vedem, adică încercăm să urcăm pe muntele Musala, care are vreo 2940 de metri, ceva de genul, 2935, nu mai știu exact. Să vedem dacă ne permite vremea, că acolo arată ninsoare. Vedem dacă reușim să urcăm, că ar fi frumos. Aici este, în drumul nostru spre mașină, am găsit stația de metrou Serdica. Aici, în interiorul stației de metrou, găsim asta. Aici este stația de metrou, a fost construită pe vechiul oraș.
sus avem așa un de sticlă. Foarte, foarte frumos și interesant aici. Am ajuns aici la un sfârșit, da, la un restaurant care e cu stele de care? Stele, nu știu, stele căzătoare. Stele căzătoare, da. Da, asta să vă arăt imediat. Cum arată. Mâncarea arată cam așa. Încă de nu știu. Ce e? O brânză cu trufe, dar nu știu unde sunt trufele. Așa vintage arată aici. Arată foarte bine restaurantul. Da, toate sunt rezervate, abia am prins masă. Aveam prins masă de 2 ore. Da. Cam așa arată strada pietonală, unde sunt multe restaurante. Da, și Madalina a văzut un magazin cu haine. Am mâncat foarte bine aici la restaurantul ăsta, dar cred că o să ne mai luăm ceva să mâncăm, nu? În chinezești ceva, mă wok. Am mâncat prima masă la 5, Da, prima masă pe ziua de azi a fost la acum. ora 17. Da. Aici baklava, Uite pe care îmi place înghețată. ție. Da, asta. Știi, fiți ca în Turcia. Da, da, da. Arată foarte bine. Da, înghețată pe vremea asta la 2 grade merge perfect. Wok. Wok to walk. Aici ne pregătește noodles-ul la wok. Scheme, tot ce trebuie. Uite să vedem cum e scăletul și fac un sticla. Hai că am ajuns într-o zonă... În Dubai. Ei, Dubai. E viața ca în rai. Am ajuns într-o zonă din asta cu blocuri frumușele așa. Și pe undeva pe acolo e aeroportul sau unde e aeroportul? Da. Oricum e foarte aproape de oraș aeroportul, cred că în jur de 7-8 km.